România pot să fii jefuit oricând, chiar și după ce tocmai ai fost lovit de o mașină. Un șofer din Craiova a reușit să filmeze cel mai revoltător jaf pe care l-ați văzut vreodată. Hoții sunt o familie întreagă. Bărbat, femeie și copil jefuiesc împreună o femeie care tocmai fusese lovită de o mașină pe trecerea de pietoni. Multe mașini oprite, mulți oameni strânși pe o trecere de pietoni. Ceva s-a întâmplat clar. Așa și-a zis și șoferul craiovean care scoate telefonul și începe să filmeze. Vede o femeie întinsă pe jos după ce tocmai a fost lovită de o mașină. Printre cei care s-au adunat să o ajute se observă și un bărbat mai săritor decât e nevoie. Individul adună grijuliu sacoșele și geanta femeii de pe șosea și le pune pe spațiul verde. Imediat o femeie cu o fustă uriașă se așează între victimă și bărbatul care deja a început să caute prin geantă. Și caută temeinic. Nu se sfiește de absolut nimeni. La un moment dat scoate din geantă ceea ce pare a fi un teanc de bani. Îl bagă în buzunar și caută în continuare. Un puști îl urmărește absent de la 1 metru. Nu pare să-i pese. Între timp, bărbatul ia altă sacoșă la puricat. Simte că e ceva acolo. Are o răbdare infinită. La un moment dat însă se oprește. Puștiul care îl urmărea mai devreme pare să-l anunțe că cineva îl filmează. Bărbatul se ridică și se uită și el atent spre cameră. Și-a dat seama că este filmat. Face o piruetă și plasează banii cu o viteză incredibilă femeii care îl acoperea. Aceasta iese din peisaj, iar individul începe să joace